Există păr blond și sănătos, uitați la Andreea, de 10 ani o decolorăm. Astăzi a venit să-i facem rădăcina, care, după cum vedeți, este destul de închisă și destul de crescută. Câte luni avem, Andreea, aici? 2 luni. La 2 luni de zile vine. Și acum am aplaudat-o foarte tare pentru că îmi place mult mai mult structura, arată mult mai frumos. Și ce trebuie că mi-a spus Andreea? Spune, Andreea. Folosesc mască. Bine, eu eram curioasă dacă observați și dumneavoastră diferența. Eu am văzut-o, dar zic, bă, poate e efectul la placebo și mi se pare mie că zic, poate e vreo schimbare. Și am tăcut, am așteptat să văd ce spune dumneavoastră. Da, se pare că funcționează. Deci, dragilor, Andreea vine de 10 ani la decolorare. Mă ascultă, e foarte drăguță, dar în acești 10 ani ea doar se spăla cu șampon, fără tratament, fără nimic de păr. Puneam foarte rar, dar nu eram conștiincioasă, adică nu sunt chiar un client model.